Bună ziua, bine v-am găsit. Continuăm cu filmele de a vedea ce găsim prin stup. Bine, aici am un stup la care nu dau sirop, de aceea și putem vedea diferența la cei care dau sirop și la cei care nu dau. Să vedem cum arată el. Scopul este doar să îi dau tratament. Văd că l-am strâns data trecută pe 6 rame. 6 rame și vedem cum se prezintă. Avem aici o bandă. Albina deja intră într-o semi-iernare, deci nu prea mai zboară. Așa. Aici am ramele cu miere. Iată ce am pregătit pentru albina. Deci, acum pot să vă arăt. Ramele ideale ar fi așa, pe să mai fie cu vreo 3 degete de miere căpăcită mai sus și aici să fie gol, unde albina să poată să intre, să ierneze. Bun, sunt rame bune în caz de nevoie. O să ridic la această colonie cu o ramă să vedem cum arată. Deci, îmi place că după diafragmă, strânsoarea corectă e ca să nu găsești albine după diafragmă. Și dacă totuși ești obligat să ții rame după diafragmă, să le ții mai îndepărtate de aceste diafragme, da? Eu am pus așa aproape ca să țină diafragma mai sus. Dar odată ce se răcorește, albina se restrânge pe ramele care le are. Fiind răcoare, acum și văd că pot să mai strâng încă o ramă. Da, se vede. Bun. Strângem cu încă o ramă. Chiar dacă e albina aici, normal că se poate strânge. Iată. Deci dăm mai o ramă mai strâns și încet încet, până când în luna octombrie deja vom putea face acest lucru, să echilibrăm acest cuib exact cum avem nevoie. Bun, nu mai punem la socoteală acum invazia de varroa, ci punem la socoteală albinele care sunt în colonia respectivă. Iată, deja pe a doua ramă avem mult mai multă albinuță, da? Și avem păstură. Iași formase un semighem, să-i spun așa. Azi noapte am avut 4 grade, așa că a fost destul de răcoare. Albina stă cu minte, acum suntem pe la 1 ziua, s-a încălzit un pic, dar nu pot să zici că e foarte, foarte cald. Albinuța aici mai e declozat. Eu nu cred că mai depună matca ou aici. Deci s-a cam terminat cu puietul, cam asta e albina care va ierna, deci va ecloza această albinuță, am mai strâns și probabil va ierna în 3-4 rame. Îi punem banda cu amitraz, deci ăsta nu va primi sirop, trebuie să ținem cont de acest aspect. Unda important e varroa. Nu, aici mătcuța a încetat ponta. Din păcate mai e varroa, văd și pe albină, dar dăm acum cu amitraz și curățăm. Curățăm în mare parte. Asta e penultimul tratament. Bun.
arată bine. Avem varoa asta. Să știți că nu se termină varoa acum cu această lucrare. Chiar dacă va mai ecloza el, da? Deci va mai ecloza cea albină, mai iese și varoa suficient. Odată cu acele albine acolo. În mod normal, dacă ai albine suficientă, ideal era să poți să acel puiet să-l iei și gata, să-l arunci. Se practică și acest lucru, dar mai bine lăsăm eclozeze, le dăm tratament. Ăsta e valabil cam 2 săptămâni, așa, tratamentul ăsta. În astea 2 săptămâni nu o să mai aibă puiet. După care putem să mai dăm încă un ultim tratament și cu asta încheiem anul ăsta. O să ierneze el destul varoa să aibă continuitate, deci nu e o problemă în acest sens. Așa. Punem asta mitrajul și îl închidem și mergem mai departe. Eu sunt mulțumit aici de cantitatea de albină care este. Dacă erau toți așa, nu mai era nevoie să mai încerc eu cu siropul, dar siropul e un fel de pansament, să zic, a rănilor cauzate de varoa. Bun, mergem mai departe. Mergem la un alt stup. La fel, nu dau sirop nici lui. Să așez camera într-un fel încât să se vadă cât de cât. Bun, luăm capacul. O să încerc să iau catul aici, dacă țin minte, am o ramă care s-ar putea să cadă jos când ridic catul, dar e posibil acest lucru. Opa! Avem aici miere în cat. Aici s-ar putea să fie un pic mai nervoase albinuțele, dar arată bine. Ia să vedem cât de nervoase. Aici e foarte bine strâns. Sunt un pic nervoase. Așa, le schimb doar tratamentul și le las în pace. Nu vreau să le deranjez mai mult. Ele sunt adunate în semighem. Toată albina din cat a coborât jos, fiind răcoare. Plus că și după diafragma, albina s-a retras. Bun, așa trebuie să arate. Așa trebuie să arate, să arate foarte, foarte bine. Ăsta a fost mai harnic, a adus și el miere, încât și dacă ar muri peste iarnă, contravaloarea lui este scoasă, dar nu vrem acest lucru, așa că îi dăm frumos și lui tratament. Mai le las cam 2 săptămâni, adică la începutul lunii octombrie le mai lăsăm și după aceea încep să scoatem din rame
și vedem ce e de unificat. Undeva 20% trebuie unificat. Punem catul ăsta. Bun. Pic cam greu. Dar scopul e să punem tratament. Bun. Bun, bun, bun. Să vedem câte minute sunt. 10 minute. Hai să mai facem unul. Facem și pe vecinul lui. Aici. Ia să vedem ăsta în ce stadiu este, cum arată și dacă îi dau sirop. În funcție de cât de mare este, o să îi dau sirop sau nu. Ăsta s-a mai depopulat, s-a depopulat mult. Ești tu nervos, dar ești depopulat. Adică nu știu dacă stă jos albina. Scot o ramă de aici. Opa. Scot o ramă și vedem cât de depopulat este. Deci ea știe să se adună în ghem și fără intervenția noastră, dar se adună pe cât am strâns eu. De unde știe albina pe câte rame vreau eu să stea acolo? De ce nu stă după diafragmă? Da, deci prima ramă e în plus. Ok, ia să scot eu și diafragma, ca să dau ramele deoparte. Da? Dăm ramele de o parte și vedem exact cât strâng. Cât strâng, pe rama asta e doar miere. Așa. Aia e de o parte. Asta. De o parte, deci să vedeți cât poate să scadă albina în 2 săptămâni. Unele, nu toate, deci care sunt foarte afectate vor scădea, iată. Deci nu vorbesc, doar să fiu auzit, iată. Deci nu mai e albina aici. Așa. Toată albina care a fost înțepată, deci la stupii care au fost mai infestați, toată albina va cădea, deci nu rămâne albina. Bun. Da, e un stup care este foarte afectat de varroa. Aici albina... N-ai ce să zici. E grav. Așa. Strângem pe ăsta. Ăsta cred că o să fie desfințat. N-are rost să-l mai țin, dar... Nu, ăsta e gata. Ăsta e gata. Bun. Mai are el mat ca ăla, dar nu. Ăsta e primul care e knockout. Nu îi mai dau nimic. Îi pun doar diafragma.
și peste, cum să zic eu, în 3 săptămâni așa o să fie primul desființat. Bine, asta este. Am spus, unii sunt mai grav afectați. A scăzut albina foarte tare și nu mai are cine îngriji. Asta este și o selecție, să spună. O selecție a coloniilor mai rezistente. Bine, nu e o bucurie să le pierzi, dar asta e, acum ce să faci? Le pierzi, asta e treaba mea, să-i încerc care se poate și care nu. Bun, deci asta e terminat. Terminator. Bun. Cam atâta. Iată, am văzut și colonii frumoase și am văzut și unul care este terminat la propriu. Cam atâta. Până la următorul film, numai bine!